Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invităm la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să vedem ce urmează în viața ta în următoarea perioadă, în dragoste, în mod special. Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra galbenă. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană sau dacă ești indecis între două persoane, poți să alegi un număr pentru prima persoană, un număr pentru cea de-a doua persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra mov, numărul 1. Hai să vedem în acest caz care este situația, ce urmează și rezultatul final. Vom vedea și surpriza pentru tine. Este și pisica prezentă aici cu noi. Să vedem așadar pentru tine. Vedem situația actuală, ce anume se întâmplă, rezultatul final, da, pe care s-a așezat pisica, provocarea în momentul de față, soluția și surpriza. Wow! Văd aici pe cineva care era foarte entuziasmat în legătură cu o situație și căruia i s-au frânt aripile. Fie tu erai foarte entuziasmat în legătură cu această relație și deodată lucrurile s-au dărâmat. Pe de altă parte, dacă ești o persoană singură, văd că au apărut aici tot felul de opțiuni, însă la fel de repede au și zburat din mintea ta, din gândurile tale. Unii vă aflați într-o perioadă de final. E ca și cum s-a stâns flacăra. În momentul de față, uite, avem cavalerul de cupe și faetonul, o conexiune cu zodia rac. Dacă ești într-o relație, persoana asta se pregătește să vină către tine sau se gândește la tine, la drumul tău. Ce mai văd aici este că unii puteți avea o relație la distanță în momentul de față. Vă pregătiți pentru o călătorie, pentru un drum pe care vreți să-l faceți împreună. Iar dacă ești o persoană singură, să știi că este cineva prin preajma ta care ar dori să te cunoască. Văd că și tu faci destule ieșiri, încerci să cunoști oameni, încerci să te afirmi. Să vedem provocarea. Provocarea e 2 de monede. Păi, fie tu nu ești sigur pe ceea ce vrei, provocarea poate să țină și de partea financiară, da? Poate e nevoie și de un echilibru financiar, dar uite, provocarea aici să știi că poate să țină și de o persoană care nu știe ce vrea, cineva care e nevoie să se împartă între două locuri, două situații. Probabil din acest motiv a apărut și acest 10 de spade, cineva a amânat. Hai să vedem ce anume se întâmplă aici. Avem 7 de spade și valetul de bâte. În viitorul apropiat te văd într-o așteptare, aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. De asemenea, văd o oarecare dezamăgire pe care o poți avea aici, privind o persoană, privind o reacție copilărească a unui om. Poate să fie și o întâlnire care nu e ok. Într-un moment în care nu te simți bine, văd aici o conexiune cu o persoană mai tânără sau cu o persoană care dorește să te cunoască. Rezolvarea acestei situații este regina de spade, adică o atitudine fermă, nu așa 2 de monede. Regina de spade spune despre o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Soluția vine printr-o astfel de persoană sau soluția în acest caz ține de a lua tu o decizie radicală, clarificatoare, de a deveni mai rece, de a deveni mai sigură pe tine dacă ești o persoană singură, să ai niște pretenții mai mari, să știi mult mai bine ce vrei, să nu te lași influențată de fiecare personaj. Pentru că unii văd că aveți pe cineva pe aici prin jurul vostru, dar nu văd să fie o persoană cu intenții serioase, momentan. Și rezultatul final e valetul de spade și regele de bâte. Cineva care va fi curios să te cunoască, de data asta este o persoană matură. Am trecut de la cavaler
la valet și acum la rege, deci o persoană matură, sigură pe ea. Unii puteți avea o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Cineva este curios să te cunoască. Văd aici o persoană care te va spiona, cineva care va încerca să afle cât mai multe lucruri despre tine. Dacă ești într-o relație, aici văd o discuție pe care o vei avea cu această persoană. Vei fi curios să afli cât mai multe lucruri despre ceea ce face, despre cine este, dar văd și un bărbat matur care fie face afaceri, fie este o persoană căruia îi plac foarte mult femeile, îi plac distracțiile și care, uite, va fi interesat de tine. Și surpriza este nebunul, wow, un nou început, o nouă persoană, o nouă atitudine, cineva care vine atunci când te aștepți mai puțin către tine. Surpriza ține de o reacție neașteptată pe care cineva o are. Uite, dacă ești o persoană singură, aici sunt mari șanse să apară cineva, dar persoana asta te va surprinde. Este o persoană carismatică, plină de viață, energică. Dacă ești într-o relație, acest om, să știi că te va surprinde printr-o atitudine non-conformistă. Hai să vedem despre ce e surpriza asta. Wow, despre cineva care îți va face declarații de dragoste, cineva care va dori să te cunoască. Mai văd și o reacție ciudată, o gelozie pe care cineva o va simți. Surpriza asta, să știi că vine într-un loc public sau într-un loc foarte cunoscut. Și, uite, poate avea legătură chiar cu o persoană foarte carismatică, foarte cunoscută în cartierul tău, în orașul tău. Asta dacă ești o persoană singură. Dacă ești într-o relație, aici văd că cineva se va organiza în așa fel încât să te ajute, încât să-ți fie alături. Tot îmi apare ideea aceasta de gelozie. Dacă bănuiești că persoana de lângă tine mai are pe cineva, aici vei face o investigație, vei întreba un prieten, vei găsi cumva o soluție prin care, da, să afli că e posibil să mai fie cineva în viața acestei persoane. Falsitate. Totuși văd, repet, energia unei persoane mature. Da? O persoană matură, o persoană care știe ce vrea. Poate într-un loc cu nume masculin vei afla chestia asta. Dacă ești o persoană singură, văd foarte mari șanse să apară cineva, doar că este o persoană pentru care partea erotică, să știi că e foarte importantă. Acum, depinde de fiecare. Hai să vedem îngerii ce spun. Îngerii vorbesc despre o iubire adevărată, despre o iubire care durează o viață întreagă, dar și despre o separare. Foarte ciudat. Da, nebunul, să știi că vine și cu un final. Te interesezi de ceva anume, afli o veste și se clarifică situația. Dacă ești o persoană singură, văd aici că e ca și cum cunoști o persoană care renunță de tot la un anumit stil de viață și vine către tine. Pentru tine am întrebat. Pentru tine sfatul a ieșit să-ți păstrezi gândirea pozitivă. Să te concentrezi pe cariera ta, pe vindecarea ta, pe a nu mai controla lucrurile, pentru că aici cu nebunul totul este, da, de sub control. Nu mai ai control asupra unei situații. Să vedem și celălalt oracol ce spune. Două femei, uite. O femeie singură, matură, o mamă și o femeie mai tânără, văd aici. Și pentru unii poate sunteți într-un triunghi amoros sau cereți sfatul unei prietene.
un obstacol, da? Care poate să apară în calea acestui suflet pereche. Deci, dragilor, aici soluția, așa cum am spus, e regina asta de spade, care vorbește despre a vă valorifica mai mult, despre a lua atitudine voi, a fi independenți, a avea niște pretenții, a spune exact că valorați ceva, a cere respect, asta e soluția, deci să cereți respect din partea celorlalți, din partea, poate, acestei persoane. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și vă aștept cu drag și la a doua citire, dacă sunteți interesați. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă, cei de la numărul 2. Să vedem care este situația ta din punct de vedere personal, ce urmează, rezultatul final, care e provocarea, soluția, dar și surpriza în această situație. Hai să vedem. Și surpriza. Bun. Ești în căutarea unei persoane noi. Știi foarte bine ce vrei, ți-ai conturat deja un tipar. Dacă ești o persoană aflată într-o relație, văd aici că te pregătești să acționezi în interes propriu, ai ceva de făcut. Poate vreți să mergeți într-un loc nou sau să faceți o nouă activitate. Cineva aici nu e foarte serios, din ce văd eu. Însă văd și o rivală sau o persoană pe care nu o suport și care să știi că e acolo și face un mic mare spionaj, o face pe detectivul. Asul de spade, dragilor, aici sunt energii noi. Fie ești într-o perioadă în care ai luat o decizie și vrei să-ți schimbi viața, fie în alte cazuri este vorba despre o persoană nouă care a apărut în viața ta sau măcar în mintea ta. Poate încă nu ați vorbit, dar e acolo prezentă. Într-o relație, văd aici că ți s-a oferit o dovadă fizică, da? Care te-a determinat să iei o decizie. Omul ăsta a făcut un gest față de tine. Temperanța. Uite, nu mai accepti jumătăți de măsură, nu mai accepti compromisuri. Pentru tine s-a încheiat această situație. Alții e ca și cum spuneți, bun, ne întâlnim, petrecem timp împreună, lucrurile când sunt bune, când nu sunt bune. Dacă ești o persoană singură, aici văd că ai luat o decizie pentru a vindeca sufletul tău, pentru a te vindeca pe tine. Poate mergi la un psiholog sau undeva. Provocarea e 10 de cupe. Provocarea aici vine din partea familiei sau provocarea ține de niște idealuri foarte înalte pe care tu le ai. Aici provocarea mai ține și de un grup de oameni din care tu faci parte. E un grup frumos, foarte drag sufletului tău. Poate sunteți unii între unghi amoros, pentru că văd aici totuși și cumpătarea. Deci e o energie a unei persoane care se împarte așa între două direcții, între două situații, două relații. Hai să vedem în continuare ce se întâmplă. 6 de monede și 4 de bâte. Primești un cadou sau o atenție de la cineva. Mai văd că mergeți la niște cumpărături împreună sau vă cumpărați o vacanță, o ieșire. Pe de altă parte, văd că vei primi atenție din partea acestei persoane, dar la fel e cu jumătate de măsură. Alții, dacă relația e bună, da, între voi și vă gândiți serios la o căsătorie, la ceva anume, aici veți avea astfel de discuții sau chiar se produce evenimentul. Dacă ești o persoană singură, vezi că în viitorul apropiat vei ieși undeva cu prietenii sau vei merge la cumpărături și acolo vei avea o experiență foarte plăcută. Soluția e cavalerul de cupe. Da, poate dacă ești singur sau singură, văd că ești într-o perioadă de vindecare, dar
încă nu a apărut acest cavaler pentru tine și o să apară, din ce văd, undeva într-o zi de sărbătoare, undeva într-o vacanță sau într-un moment în care tu te simți bine. La o petrecere mai văd aici pentru alții. Dacă ești într-o relație, soluția ar fi ca fie persoana asta să îți propună căsătorie, să-ți propună o relație serioasă, iar dacă ești o persoană singură, repet aici, mie mi-apare cineva pe care, uite, îl poți cunoaște la o nuntă, la o petrecere, la un eveniment, undeva cu lume multă. Rezultatul final, 8 de cupe și 6 de cupe. Uite, tu vei lăsa în urmă trecutul pentru acest suflet pereche. Foarte frumos. Dacă ești o persoană singură sau dacă ești în căutare, vrei să cunoști pe cineva. Pe de altă parte, dacă ești într-o relație și știi că lucrurile sunt bune între voi și lucrurile pot avansa mai mult de atât, pot fi mult mai serioase în această relație, văd că vei lăsa în urmă trecutul, vei lăsa în urmă ceva ce te-a rănit, da? Vei lăsa în urmă amintirile, ceea ce a fost între voi și văd aici că vei prefera să stai cu acest suflet pereche, să o luați cumva de la zero. Dar dacă ești indecis între două persoane sau simt că unii sunteți într-o relație, nu mai funcționează, deja vă uitați prin alte direcții, dar momentan nu e nimic la orizont, aici sunt șanse să apară cineva și care să te determine pe tine să lași ceva în urmă. Surpriza este regina de cupe, foarte frumos, deci o decizie matură pe care o vei lua din punct de vedere emoțional. Mai văd o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza poate să vină din partea unei persoane liniștite, este o persoană dulce, iubitoare, sigură pe ea. Hai să vedem la ce se renunță aici. Uite, cineva renunță la anumite speranțe, adică tu vei renunța aici să-ți mai faci speranțe sau poate veți lăsa în urmă o perioadă ciudată care a fost, o perioadă în care ați stat despărțiți sau vei da la spate o relație la distanță. Mai văd o persoană care pleacă de undeva, de la un drum și vine către tine și va dori să te întâlnească, dacă ești singur sau singură. Da? Uite, cineva lasă în urmă o dezamăgire, o supărare. Și văd aici niște conversații foarte plăcute pe care le veți avea privind relația, privind această poveste de iubire. Să vedem ce cu regina de cupe. Uite, surpriza este o întâlnire pe care o vei avea, o discuție sinceră cu cineva. Surpriza poate să vină din partea unei femei cu părul deschis la culoare sau surpriza este că după toată această suferință, tu vei fi împlinit atât din punct de vedere emoțional cât și financiar. O nouă etapă într-o căsătorie, o nouă etapă în această relație, mai văd. Uite, deci e clar aici ceva serios, dar totul se întâmplă după un drum. Sau după ce cineva vine de la un drum. Să vedem îngerii ce spun pentru tine. Wow! Îngerii vorbesc despre faptul că această persoană este cea potrivită și că există chimie între voi. Există atracție, doar că există și o relație toxică. Adică este și o dependență emoțională pe care cineva o are. Fie tu ai o dependență emoțională, fie cealaltă persoană. Mai văd și probleme pentru alții dintre voi, că e nevoie și de încredere în situația asta. Dacă vă știți într-o relație toxică, dacă vreți să cunoașteți pe cineva, cărțile vă spun clar că este bine să cereți ajutorul celorlalți și să lăsați prietenii să vă ajute, să vă eliberați odată, să preluați controlul înapoi asupra vieții voastre. Să începeți să flirtați din nou, da? Cei care știți că nu mai aveți astfel de obiceiuri. Hai să vedem și oracolul ce spune pentru tine.
O nouă iubire și o veche iubire. Uite, poate să fie cineva pe care l-ai mai întâlnit în trecut, dar nu ați avut o legătură concretă. O nouă iubire care se reactualizează, care capătă o altă formă. Dar dacă vrei să cunoști pe cineva, aici sunt foarte mari șanse. Dar încă ceva, uite, cineva e plecat undeva la distanță cu niște probleme de muncă. Deci după acest drum, sau poate tu faci un drum undeva la distanță în interes de muncă și acolo apare cineva. Persoana asta nouă apare atunci când te aștepți mai puțin, dacă ești interesat să cunoști pe cineva. Sau apar niște noutăți plăcute, da, de la persoana asta, o reacție plăcută, în urma unor conversații pe care le purtați. Dacă ești o persoană singură, aici vei avea niște discuții cu o fostă relație, cu un fost partener. Dar pe neașteptate apare cineva nou. Și uite, va fi nevoie să alegi. Va fi nevoie să alegi. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. Este o funcție gratuită pentru toți și așa mă puteți ajuta. Și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.